Salutare, dragii noștri prieteni, și la mulți ani! Dispoziția noastră de sărbătoare este una magică, pentru că fiecare dintre noi iubește iarna, cadourile, tradițiile și obiceiurile. În fiecare an, în incinta liceului Ginta Latină din sectorul Ciocana, se organizează un amplu concurs. Și mai exact, concursul municipal Să trăiți înfloriți obiceiuri și tradiții de iarnă. Aici vin copiii cei mai bravi, care învață bine, sunt exemplari, dar care mai ales o să ne facă să retrăim emoția sărbătorilor de iarnă. Într-adevăr, colectivele folclorice ne vor încânta cu niște colinde culese de pe la bunici, lăsate din moștrămoși, care ne vor transmite bunăvoință, recunoștință și fericire. Să mergem să-i cunoaștem! Cum te numești? Mă numesc Ruslana. Ai avut emoții pe scenă? Desigur. Dar ce fel de emoții ai avut pe scenă? Am avut emoții pozitive. Și ți-a plăcut să cânți colinde cu colegele tale? Desigur. Sunteți prietene în acest grup? Da. Dar de la ce școală sunteți? De la școala Ginta Latină. Ați scris scrisoarea lui Moș Crăciun? Da. Și ce l-ați întrebat? Ce i-ați dorit? Mi-am dorit foarte mult să am un an foarte bun și să fiu fericită. Frumos. Deci, iar tu, cum te numești? Franțuz Alexandra. Câți ani ai? Că ești foarte mică. 8. Bravo. Și îți place să cânți colinde? Foarte tare. Care este lucrul tău preferat de Crăciun? Să cânt colinde, să fie tot pace pe pământ, tot. Și cui îți place cel mai mult să cânți colinde? La toți. La toți. Bravo! Iar tu cum te numești? Lia. Lia. Ce tradiții faceți voi de Crăciun? Împodobim bradul. Unde vă place cel mai mult să mergeți de Crăciun? La bunici sau unde vă place? La bunici. La bunici. Când sunteți în familie, presupun că vă place cel mai mult. Yeah.
învățăm noi din colindă? Din colindă învățăm că trebuie să credem în Moș Crăciun. Uh-huh. Tu știi ce simbolizează obiceiurile de iarnă? Îmblatul cu capra, cu ursul? Simbolizează că a venit anul nou și noi îl sărbătorim. Uh-huh. Și spune-le, ce le urezi tu oamenilor pentru anul nou? Să fie sănătoși și să aibă multe bucurii în viață. Cinstiți gospodari, primitorători! Să
Salut, cum te numești? Mă numesc Evelina. Cine vă învață să cântați așa frumos? Pe noi ne învață Maria Osoianu. Dar de cât timp cântați în acest cor? De 4 ani. Tot de 4 ani, frumos. Veți merge de Crăciun să colindați? Da, desigur. Așa. Tu cum te numești? Nadejda. O să mergi și tu de Crăciun să colinzi? Da, desigur. Pe unde? Pe la bunici? Pe la rude? Da. Și tu urezi de Crăciun? Da, foarte multe ori. Uh-huh. În fiecare an eu mă duc la alți case sau la bunici și urez cu prietenii mei. Aha. Și spunem, ce vă dă ouă de obicei oamenii la care colindați? Câteva bomboane, câteva alei și niște mandarine. Uh-huh. Da, mandarinele. Și voi, da, tu cum te numești? Rafael. Și tu ai cântat în scenă sau doar ai... Nu, am urat. Când am intrat pe scenă, mi-am luat toate emoțiile, le-am pus una lângă alta și mi-am imaginat că sunt alături de străbunicii mei și urez acolo pe scenă. Și ce te-au învățat străbunicii tăi despre Crăciunul din trecut? Străbunicii mei m-au învățat să fiu despre Crăciunul trecut, că nu contează doar darurile, ci când suntem împreună la masă.
Și acum pentru telespectatorii noștri, aveți vreo urătură care vreți să o spuneți? Mâine anul se noiește, plugușorul se pornește, plugușorul copiilor, pe dealul câmpilor, unde copilașii iară, tot pământul să răsară, să răsară busuioc, plină-i casa de noroc. Trageți roata, băieței, zângăriți din zurgălei și strigați cu toții, hai, hai! Și tu ce primești de obicei când mergi cu colindatul? Eu de obicei primesc plăcere și dau lumină în inimile oamenilor. Care este cel mai important lucru atunci când lucrați cu copiii despre colindat? Cel mai important lucru cred că este să-i motivăm pe copii, ca ei cu adevărat să simtă ceea ce fac și să păstreze tradițiile neamului nostru, căci dacă nu înțelegi, nu cunoști trecutul, nu înțelegi prezentul și nu poți să acționezi în viitor. Ei sunt viitorul.
Noi suntem ansamblul folcloric Doruleț, ce activăm în cadrul Centrului de Creație al Copiilor Ghiocel, din sectorul Ciocana. Și vă place să lucrați cu copiii? Da, iubesc copiii și îmi face o deosebită plăcere să-i ghidez și să valorificăm folclorul neamului nostru. Ei vă ascultă? Le plac colindele să cânte din tradiție? Da, desigur, din plăcere vin la curs și împreună creăm lucruri minunate. Ați făcut spectacol și cu capra astăzi? Da, am venit cu tradițiile neamului nostru, începând de la colindul tradițional și jocul teatralizat Căprița, apoi Sorcova, urătura tradițională și, bineînțeles, semănătura. Ați venit cu toate, și semănătură, și colinde. Așa este, da. Și ce vă place cel mai mult de Crăciun? Astră. Îmi place magia acestei sărbători, îmi place obiceiul de a ne întâlni cu toți cei dragi alături la masa de sărbătoare și, desigur, că îmi place să aud și colindele noastre frumoase, urătura, așa cum ne-au lăsat moșii și strămoșii noștri.
Dragi prieteni, astăzi împreună cu noi ați fost la liceul Ginta Latină din sectorul Ciocana. Sperăm că prin intermediul acestor colinde am reușit să vă transmitem puțin din farmecul și fericirea sărbătorilor de iarnă. Cu bine, cu zile senine și cu sănătate și cu spor la toate, la anul și la mulți ani! Sărbători fericite tuturor!